Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Idle Heroes. Episodul anterior v-a plăcut foarte mult și mă bucur mult de asta. Am strâns destul de multe vizionări și destul de multe like-uri, ceea ce mă bucură și sper că o să vă placă și episodul pe care l-am postat de dimineață, care a fost mie mi-a plăcut cum a ieșit, dar acum contează și părerea voastră cel mai mult. Bun, v-am promis că în episodul de azi avem o grămadă de chestii să colectăm. Nici n-am intrat în joc azi și avem o grămadă. Doar uitați-vă aici cât avem. Câte chestii avem. Deci avem la Heroic Summon, avem să colectăm câțiva eroi. Avem la achievement-uri, avem să colectăm multe chestii. Adică n-am intrat deloc astăzi în joc. Și da, am păstrat totul pentru episod, așa că haideți să începem episodul. Hai să colectăm diamonds-urile ăștia, așa, hai să le colectăm, bun. Și vedem la check-in daily, avem mai multe diamante. Bun, astăzi o să băgăm mult mai multe meciuri. Deci, da, de fapt nu mult mai multe, dar o să băgăm multe meciuri. Hai să colectăm și chestia asta, avem un bow roșu, uai tare, hai să vedem pe ce caracter punem. Pe ce caracter aș vrea, Să punem pe norma, da, cred că o să punem pe norma. Uite așa, să aibă și mai mult atac. Bun, și sabia pe cine să punem? Hai să punem pe nenea asta, că chiar îmi place. Ok. Că îmi place mult. Caracterul ăsta de 4 stele, m-am zis în episodul anterior că e super OP. Am mai făcut level la caractere, am mai trecut gen câteva levele. Și azi vedem ce mai avem pe aici de colectat. Sincer, nici eu nu știu ce mai avem, dar da, presupun că descoperim noi. Da, avem aici loot-ul. Mamă, câte pene! Wow! Da, și avem la email box. Avem chestiile ăștia, avem mai multe pene. Mamă, câte pene avem. Cred că ne luăm la chestii. Avem și de la gold, asta îmi place. Diamante, praf, ok. Praf magic. Hai să mergem la... unde e chestia aia cu penele aici, parcă. Avem 300 de pene. Mamă, să ne luăm o de asta? Hai să luăm, frate, la Prophetry. Mamă, nu mai la Prophetry de o grămadă de vreme. Ok, deci avem să dăm chestia la Prophetry. Avem Summon acolo, să mai luăm eroi. Wow, avem să colectăm și asta și asta. La Starlight, cred că mai trebuie o singură piesă. Sunt... Corect? Da, corect. Deci o să mai avem un erou de 5 stele, cred că în episodul următor. Cred. Nu sunt sigur, cred. La Cool Events, nu prea mai avem nimic. Hai să vedem la achievement-uri ce avem. Și avem două chestii, două săbii. De fapt o sabie și o armură cu 2 stele și bani și diamante. Mamă, cred că o să mă fac la diamante după ce colectez toate ăștia. Wow, și avem și un friendship summon. Hai să vedem pe cine să punem armele. Pe ăsta nu pare avem ce să punem, adică ăsta e deja super OP. Punem pe ăla, da, punem pe ăsta. Peon, mă, băieții noștri sunt perfect înarmați. Hai spune și ăsta o sabie mai OP. Mamă, ce sabie de barosani pusărăm. Nu, pune așa și punem ăsta. Ăsta îi punem așa. Da, perfect. Așa, stai și că mai avem una. Wow, câte avem! Puteți pune la fiecare. Ai tare. Asta e chiar tare. Ok. Hai să vedem. Avem aici să mai luăm câțiva eroi și la Prophetry. O să mergem imediat. Dar acum cel mai tare lucru să colectăm așa. Deci sunt foarte curios din câte levele facem. Bam. 8 levele dintr-un singur. Wow, asta e tare. Asta e tare, urcai 8 levele deodată. Nu știu dacă mai avem la Special Veteran. Nu, încă n-am deblocat. Cred că deblochez la 50. În fine, asta e super, ok? Dar așa, mi se pare că era undeva, cred că aici. La road, mi se pare că la 60. Mamă, credeam că la 50. Pot să iau erou ăsta de la 60. Interesant Ice Blink, îmi place, unul dintre preferații mei. Dacă vă întrebați preferatul meu din joc e tipul ăsta. Unde? Mihm. Deci tipul ăsta chiar e preferatul meu. Mi se pare extraordinar de OP. Cred că e doar părerea mea. În fine,
Hai să vedem. Avem eroi noi de luat. Și hai să vedem ce ne pică. Prima oară dăm un friendship summon. Rol. Ceva bun. 4 stele. Opa, avem un erou de 4 stele. Dăm free aici. Deci ne pică 2-3. Nu prea bun. Hai să dăm aici. Ok. Încă un erou de 4 stele. Mamă, plouă cu eroi de 4 stele. Și mai avem 3. 3 stele. 3 stele. Hai te rog, mai am decât una. 3 stele. Oricum nu arăt 2 eroi de 4 stele și sunt curios să văd ce fac. Ok. Avem pe Lamb. Tare tipul, dar nu cred că e pe stil, nu cred că e pe stilul meu. Un arc, niciodată. Nu o să folosesc în viața mea un arc. Nu cred că îmi place. Hai să vedem pe ăsta. Cum îl cheamă? Nu văd cum îl cheamă. Bone General. Mamă. Asta cred că e un OP. Și de ce cred eu că e un OP? Pentru că, frate, uite-te și tu. Deci, chiar foarte, nu știu. Am văzut atacul ăsta la mai mulți și am văzut că e super OP. Adică, efectiv, intră cu sabia așa în tine atacul. Mi se pare wow. Mi se pare chiar wow caracterul. Are 3 atacuri. Și Mage are decât 2 atacuri. Hopa, hai să-i vedem la statistici. Deci Bone General are. Da, așa că o să avem, cred că o să avem o schimbare în episodul de azi. Nu mă așteptam, dar hai să vedem. 9100 viață și 1100 damage. Are mai multă viață. Asta e gen tank. Nu știu dacă am nevoie de un tank. Pentru că am deja un tank. Da, nu știu ce să spun. Mă mai gândesc. Nu prea da atât de mult damage ca ăsta. Ceea ce-i drept, dar dă puțin damage. Rău de tot azi de malte rău de 4 stele. Mamă, cât de puțin damage are. Mamă, dar are la viață. Știi? Ăștia dau mai mult damage, 2100, 1000. De fapt, uite, nici ăștia nu prea dau damage, ești prost. Ok, nu mă așteptam la asta. Dar nici ăștia nu prea dau damage. Interesant. Pare că Mage-ul chiar e unul OP. Să vedem. Wow, cât de OP e Mage-ul. Dacă ăștia nu se ating la nivelul de 2000, păi OP mă Mage-ul, n-am de ce să-l schimb. Pe care aș putea, uite, cu Roge poate aș putea să-l schimb. Păi cu care aș putea să-l schimb? Ia să ne gândim. Pe care aș mai putea să-i schimb dintre cei pe care i-am deja. Hai să vedem pe ăsta. Okay. Hai să vedem pe Bone Caver. E a doua mea opțiune, dacă da sau nu. Hai să-l vedem. Unde ești? Bone Caver, Bone Caver. Bone Caver, uită-te. Hai să te vedem. 1600, 7000. Da, asta e cam tank. Adică, vedeți, are o grămadă de viață, nu prea dă damage. Nu prea dă damage. Nici la level maxim dă destul de puțin. Nu-l vreau. Nu-l vreau. Mersi. Nu mersi, dar nu-l vreau. Hai să vedem la Prophetry, ok? După băga meciuri, vă promit. Prophetry. Hai să vedem. De unde vreau eu să extrag un erou? Asta chiar nu știu de unde vreau. Adică, da, habar n-am. N-am eroi de lavă în echipă totuși. Hai să extragem de la lavă. Piese pentru erou de 5 stele pe bune. Okay. Da, mă, putem să schimbăm un erou de 4 stele? Asta e tare, hai să vedem. Să vreau să schimb pe ăsta 20, putem să schimbăm 2 eroi. Hai să încercăm pe ăsta și după... Asta Mage, nu știu. Nu. Hai să încercăm să schimbăm așa, știi? Și după... Vedem, după dacă eu încercăm și pe Destroyer. Da, pe Destroyer după mai încercăm. Sau pe Limegedon. Posibil, da. Hai să încercăm prima dată pe ăsta, să vedem ce ne dă. Ok? Let's go. Bone General, pe bune.
Wow, nu mă așteptam. Nu mă așteptam. Sincer, nu mă așteptam. Chiar nu mă așteptam. Nu o să salvez așa ceva în viață. Hai să încercăm cu Destroyer. Come on. Yes! Așa, da! Așa, chiar, da! Ok, da, așa îmi place. Rod se ajunge la nivelul ăsta corect. Corect. Eu, pe ăsta e altceva, mă, pe ăsta-l bag, ok. Hai că până la urmă tot făcui bine. Haide să-l upgradăm, băieți. Îl facem la nivel. Facem rău de tot la nivel. Unde ești, aici ești. Haide să te upgradăm și îl dăm afară pe mage-ul ăla neimportant. Ok. De nou. Haide, upgradează-te, frumosule. Dă upgrade. Dă-ți upgrade. Ok. Încă o dată. Ok. Încă o dată. Nu așteptați la asta. Man, super mega upgrade. 50. Papa mage. Cred că o să-i mai facem un nivel. Să-i mai facem un nivel la fiecare. Cred că așa o să fac. Da. Mamă, păi OP mă ăsta față de mage. Mage are 2 atacuri. Blea. Hai să le mai facem un nivel. De ce nu, frate? De ce nu? Adică sunt eroii mei. Hai să fim serioși. Sunt eroii mei dragi care m-au ajutat mereu. Hai să upgradăm. Haide să upgradăm. Bam, upgrade. Opa, nu pot să te dăm evolve. Mamă, dacă să te dăm evolve. Nu știu dacă am destul de hero promotion stones. Sperăm că am. Try to get... Ok, YouTube boy. După mai rămâne decât cu 200 heroes promotion stones. Nu-i bine. Chiar nu-i bine. Trebuie să stăm să mai strângem. Fapt, am o grămadă de gemuri. De ce n-aș cumpăra? Asta e o întrebare chiar foarte bună. Oare de ce să nu cumpăr? Nu, pe tine nu te upgradez, că tu ești urât și nu-mi place. Pe tine te upgradez. Bone Caver, că tu ești mecher. Tu ești șmecheraș. Bun. Tu ai deja chestii destul de bune. Ți eu să dau unequip. Încă nu pot să dau unequip și la asta, pentru că aș fi dat. Și îi băgăm la Gigel ăsta. La noul nostru Gigel în echipă. Prima oară să upgradăm asta. Avem ceva. Avem ceva, asta e bine. Asta e bine. Îi băgăm cele mai bune chestii? Hai să-i băgăm cele mai bune chestii. Savage Boots. Savage Boots. Savage Boots. Ok. Mamă, ăsta e mult mai bun, bă, decât porcăria asta de caracter. Nu avea așa multă viață, dar eu pe fratele meu. Frățica al meu, e bun, rău de tot e bun. Ok, hai să băgăm și niște meciuri. Hai să băgăm la campaign, ok? Băgăm așa, dăm loot. Băga că nu mai băga câteva stage-uri de astea, ar fost chiar și tare. Chiar și tare. Ok. Scoatem pe ăla și îl punem pe ăsta. Hai să vedem. Hai să-i rupem, ok? Hai să-i rupem. Deci noi 3-4 meciuri acolo. Hai să-i rupem, ok? Jocul ăsta e mai mult gen să dai, să colectezi, nu ai nevoie să te bați de ani episoade la jocul ăsta. Poate mai mult o să mă vedeți colectând decât bătându-mă. Dar na, asta e jocul, n-ai ce să-i faci. Ok, hai să-i rupem în două. Deși mă cam rup pe mine. Ne. Nu mi înghițară pe aia. Haide, noule caracter, fă ceva tare. Fă ceva tare. Opa, primerăm o sabie tare. Hai să o punem. Pe cine să o punem? Punem pe asta? Hai, punem pe asta. Bam, ok. Hai să mai băgăm un meci la Tower of Oblivion. După unul la Arena. La Arena. Nu, uitați să-i cupezi nou caracter. Ok. Și după încheiem episodul, pentru că ne lungim deja. Ok. Haide, speed up, dăm speed up. Speed up. Hai să-i facem praf. Facem praf.
Bun, câștigăm Hero Promotion Stones. Mai facem un match în arena și după încheiem episodul. Ok? Hai să facem. Let's go! Asta. Scoatem pe ăsta, îl punem pe ăsta. Ok, hai să vedem. Dacă câștigăm, ăștia zice multiplayer. Mamă, pe ăla are... Wow, ce level. Ok, asta-i tare. În sfârșit un inamic pe măsura noastră. Îl fac simplu, mă, ce inamic pe măsura noastră. Că îl facem simplu, nici nu ne chinuim. Ok? Am mai câștigat gemuri și așa tare. Bun, băi, cam atâta cu acest episod. Dacă mai aveți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like ca la episoadele anterioare, pentru că și în episoadele anterioare au fost destul de multe like-uri, adică au fost multe like-uri și vă mulțumesc. Apăsați butonul de like, noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!